tuturor participanților, festivitatea de premiere începător. Vă rugăm, cei care au câștigat începător, să fie mai aproape cu pești. Gata. Hai, bagă, logo 4. Nu s aici toți. Sunt aici, sunt aici. Locul 3, Dan Zărgulescu. Hei, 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 hei! Succes! Urmează la Cufă și Pedal. Două locuri. Locul 3, George Moaze, Vitești. Succes în continuare. Locul 2, George Fico, Sibiu. George, hai mă, nasul sus. Eu fac filmare cu protocolul. Ah, înțeles, perfect. Și locul 3, Localnicul Ion Odaci. Toți acolo. Vă mulțumim pentru participare. Oda! Odă de grup, hai da și locule 5-8, la începători. Haideți! Aici, mă, nu te mai băti. Marius, fă mai mult păstezi, da? Ți-l pun în Photoshop. Vreau ce? Hai de noapte în coa. Hai zic eu. Victoria. Ce gândește domnul Paul? Lucrează la ocupă. La pensie. La pensie. Bravo, băieții! Nu. Asta e. Asta viitoare. Eu nu ți-am dat să-l foarte frumos. Nu mai fără nu trebuie să te faci, dai copii. Eu vreau să Știu că am pierdut din cauza semnelor dumneavoastră. Am pierdut că jucam mai bine, clar. Ce am atacat am greșit, vreau că știu să fiți defensiv. eu ți-am dat numai cu ei. Da, aveți mai mult.